Idee de business. Știi că o să apară roboți de ăștia futuriști prin case la oameni? Eu sunt foarte sceptic cu AI-ul ăsta, nu știu. Dar cum ți-am zis, cred că e mai mult sceptic, nu neapărat că nu cred că nu o să se întâmple, cât că nu vreau. Da, hai să-ți dau o idee. Zi-mi o idee. Pe faza asta, ca să-ți schimbi părerea despre Așa. AI și din alea. Știi cum sunt o grămadă de roboți acum mea care se mișcă, dansează, se dau peste cap, Așa. nu știu ce? Cât de fucking gangster ar fi Așa. să ai robot care să intre la tine în casă, Așa. tu să, sau ba nu, altfel, ba da, să intre la tine, fii atent aici, Așa. intre la tine în casă, ia toate hainele dintr-un recipient pe care ți-l dăm tot noi, Așa. acolo arunci toate hainele jegoase. Așa. Și ăla numai intră, ia hainele și pleacă în p***a mea. Așa. Și el conduce și mașina. Stai să-ți explic, știi cum o să fie chestia asta automatizată? O să fie robotul să-ți le ia și după aia le spală niște domne undeva și robotul aduce înapoi spălație. Așa o să fie la noi, la români, implementată chestia asta, dar serios. No, Așa. e 2026, 7 Așa. pe când o să fac chestia Așa. asta. De ce la mai nivel bună mondial. chestia asta decât o mașină de spălat? Deci tu, bă, imaginează-ți Aia și așa. ți le aduce gata împăturite și Ești tot. prost,